Pentru lei, dragii mei, la voi focusul se pune pe casa a doua, casa autostimei, casa banilor, casa valorilor sau a ceea ce voi valorați, casa resurselor voastre interioare. Ce se va accentua? Dezechilibrul în legătură cu aceste lucruri. Dacă nu ești ok din punct de vedere al autostimei, dar de ce nu ești ok? Întreabă-te. Pentru că aici tu trebuie să vezi de ce nu ești ok în legătură cu autostima ta sau cu părerea ta despre tine, pentru că de foarte multe ori aici cu fecioara putem să fim foarte autocritici, ne criticăm, aoleu, m-am îngrășat, aoleu, și mi intră hipocondria, cum am zis în introducere, da? Um, nu mai sunt pe placul celuilalt pentru că am luat câteva kilograme în plus sau nu știu cum, sunt foarte critic cu persoana cealaltă. Atenție, aici asta este, hai să spunem că este zona în care sunt resursele noastre și dacă resursele tale sunt fecioara, ca să ne înțelegem, da? Adică din punct de vedere pozitiv, ești o persoană servicială, ești o persoană analitică, ești ordonată, ești eficientă, ești foarte atentă pe detalii, da? Servicială am zis, serviabilă am vrut să zic, da, poate că e același lucru, muncitoare inclusiv, da? Și săritoare. Din punct de vedere negativ, fecioara vorbește despre critică excesivă, autocritică, cum am zis, da, inclusiv, obsesie pe detalii, control și rigiditate. Acum, când e vorba despre a ne focusa și a vedea anumite lucruri despre noi, bineînțeles că trebuie să vedem ambele lucruri, atât pozitivul cât și negativul din noi. Ce facem în momentul în care se pune focusul pe această zonă a vieții noastre? Resursele mele, dacă sunt fecioara, acestea atât pozitiv cât și negativ, um, cum impactează sau ce impactau asupra corpului meu, asupra autostimei mele, asupra modului în care eu pun preț pe mine sau mă valorez. Da? Casa 8 este casa celuilalt, unde se află peștii, unde se află Saturn, la nivel foarte profund și personal. Casa 8 este o casă foarte profundă, cu peștii aici. Celălalt poate să fie o persoană, nu știu, așa, poate hai să zicem ambele variante și în ceea ce privește peștii, pentru că din punct de vedere pozitiv, cealaltă persoană este persoana cu care tu ai o relație intimă, atenție, partener de viață, vorbim aici, da? Sau un asociat cu care tu ai o relație extrem de strânsă, da? Pentru că casa 8 este o casă de fuziune. Așadar, celălalt poate fi, dacă tu ești așa, ca o fecioară, cum am zis mai devreme, celălalt poate este o persoană, din punct de vedere pozitiv, poate fi vorba despre o persoană intuitivă, empatică, blândă, sensibilă, spirituală, de ce nu, da? Compasivă sau, mă rog, are o doză imensă de compasiune, creativă, imaginativă, are o imaginație extrem de bogată, să spunem așa. Însă, pe negativ, această persoană poate fi o persoană confuză sau care transmite mesaje confuze, da? Evazivă, dependentă emoțional de tine, adictivă sau, mă rog, poate are adicție, adictivă, n-a sunat, are adicție sau poate este o persoană care se victimizează. Când vorbim despre poluri sau, atenție, stai să termin aici, se victimizează, este o persoană care se sacrifică foarte mult pentru relație și este o persoană care este foarte interiorizată, adică preferă să trăiască în nucleul ei intim, da? Ascunde toate aceste lucruri, nu vrea să-ți arate probabil uh, prea multe lucruri din sufletul ei, această persoană. Acum vorbim despre
o axă. Când vorbim despre o axă, vorbim despre o opoziție care înseamnă o proiecție. Putem să vorbim despre faptul că tu proiectezi în celălalt că el este așa, pentru că asta e harta ta natală, dragă Leo, da? Când vorbim despre faptul că proiectezi, eu proiectez că celălalt este fliu-fliu cu capul nor și nu știu ce, însă această hartă natală mi-aparține. Văd doar în celălalt aceste lucruri negative, însă nu văd că eu sunt cel nu văd că mi-aparțin. Sunt băgate sub preș. Casa 8 este casa în care ascundem, pentru că ne este rușine să recunoaștem că noi suntem nepăsători, noi suntem cu capul în nor, noi suntem cei care visează cai verzi pe pereți, da? Din punct de vedere al peștilor. Pe negativ, noi suntem cei evazivi, noi suntem cei care confundă pe ceilalți, noi suntem cei care, hai să spunem așa, ne închidem în interiorul nostru ca să nu vadă celălalt ce simțim și așa mai departe, da? Așadar, focusul e pus aici, dragii mei. Care-i treaba în primul și în primul rând cu autostima voastră și de ce? Saturn în ultimii 2 ani jumate probabil că ți-a cerut foarte multă concretare în această zonă, în această casa 8 în care ți-a spus trebuie să-ți schimbi comportamentul, nu mai fi evaziv, nu mai fi, nu știu, nu mai ascunde ceea ce simți, nu mai ascunde sensibilitatea, introduci spiritualitatea în viața ta. Poate că aici vorbim despre o parte spirituală din tine care de fapt o ascunzi sau poate că nu o folosești, poate că tot ceea ce înseamnă intuiție, pentru că e comoara din noi, da? Când vorbim despre casa 8, este casa unde se află comoara înăuntrul nostru. Este casa puterii noastre personale, din punctul meu de vedere. Acum, când vorbim despre peștii în casa 8-a, vorbim despre comoara este o intuiție extrem de puternică pe care o ai, de care te poți folosi. Vorbim despre faptul că ești o persoană extrem de, cu o doză de compasiune extrem de mare. Ești foarte creativ, ești foarte sensibil, ai imaginație foarte mare, însă, da, și din punct de vedere spiritual vorbim despre o sensibilitate sau o conexiune spirituală înaltă, însă tu nu conștientizezi lucrurile astea și Saturn asta a încercat să spună, tu scoate tezaurul din tine, folosește-te de ceea ce ai pozitiv în ceea ce privește aceste aspecte. Nu rămâne doar în partea negativă a peștilor care, insist, înseamnă trăiesc o confuzie sau trăiesc o relație de confuzie sau trăiesc lângă o persoană care mă confundă. Sunt evaziv sau trăiesc proiecția, da? Să nu uităm, sau trăiesc lângă o persoană evazivă. Saturn a încercat să se arate realitatea de foarte multe ori și întotdeauna este despre noi. Proiecțiile se fac foarte ușor, însă nu conștientizăm că de fapt oglinda este a noastră, celălalt este întotdeauna tu. Așadar, dragi lei, focusul se pune pe care este părerea despre tine. Putem să vorbim aici despre ego. Soarele înseamnă ego-ul nostru. De ce nu vorbim despre lei? Leul este protagonistul sau de la leu pleacă ego-ul, dacă vrem. Da? Pentru că sunteți guvernați de soare. Și atunci vorbim, ok, autostima ta este una rigidă în ceea ce te privește, crezi că ți se cuvin foarte multe lucruri proiectând în celălalt că el este tot ce am zis până acum? Sau ce-ar fi tu acum că se activează și ți se va pune lupa și mai mare, da, în ceea ce te privește, în ceea ce te privește pe tine și relația cu celălalt? Ți se activează aici, se pune lupa și îți arată de fapt că
poate n-ar strica să începi să devii, să nu mai fii atât de critic și să vezi toate oglinzile care ți le arată celălalt la tine și să implementezi acele semințe sau să plantezi acele noi semințe, pentru că e un nou ciclu, da? O lună nouă, ca de acum în 6 luni de zile să începi să vezi rezultate bune în ceea ce te privește, ce privește relația cu tine și modul în care tu te valorezi cu adevărat. Care e adevărata ta valoare? Să fii doar critic, eficient, corect, să controlezi toate rezultatele din jurul tău, să te sacrifici în exces. Ajutorul vine din partea celorlalte două planete despre care vorbeam, adică Pluto din casa ta a 7-a și Uranus din casa ta a 11-a. Așa că ajutorul, după cum am spus, atât Uranus cât și Pluto, în acest caz, în ceea ce privește autostima ta, te ajută să vezi că probabil trebuie să faci anumite schimbări în ceea ce privește mentalitatea în legătură cu persoanele sau cu grupurile de persoane. Atenție! Pentru unii dintre voi, grupurile de persoane poate să se refere la, nu știu, la colegi de muncă, la prieteni, la persoanele cu care voi rezonați în general. Acum, din mai și până acum, poate că unii dintre voi ați avut anumite schimbări în legătură cu aceste grupuri de persoane. O nouă viziune despre modul în care îți alegi prietenii sau poate ar trebui să scoți anumite persoane din viața ta, persoane care te pot influența, poate nu într-un mod foarte, hai să-l numim așa, nu neapărat că nu te influențează din punct de vedere pozitiv, poate te alimentează din punct de vedere al autostimei, însă îți alimentează autostima rigidă, nu autostima flexibilă în care să zici, da mă, eu știu că așa simt, ăsta sunt. Astea sunt calitățile mele, astea sunt defectele mele. Poate că sunt persoane care te ridică în slăvi și tu le iei de bune și îți inflamezi ego-ul în loc să-ți inflamezi, în loc să-l controlezi într-un fel sau altul, da? Sau, pe de altă parte, poate că aici e vorba despre persoane noi pe care poate ar trebui să le accepti cu o altă viziune de viață. Poate persoane mai, nu știu, mai... hai să le numim originale dacă vreți, pentru că atât Uranus cât și Vărsătorul se ocupă cu această parte de originalitate, de excentricitate, da? Acceptă în viața ta idei mai excentrice. Acceptă în viața ta persoane mai ciudate, diferite de ceea ce ai întâlnit până în ziua de azi. Acceptă să faci anumite schimbări în ceea ce privește mentalitatea ta de viitor, da? Modul în care tu sau planurile tale de viitor să fie mai vizionare, îmi vine să spun, da? Mai inovatoare, diferite. Din nou aici cu Pluto vorbim, Pluto în casa 7-a. Mare atenție că Pluto în casa 7-a va sta timp de 20 de ani în casa ta 7-a. Casa 7, casa relațiilor. Aici relațiile intime de fuziune și aici relația pe care o ai cu partenerul de viață. În ultimul an de zile Pluto aici poate că ți-a adus, a impactat destul de mult în relațiile tale apropiate. Pluto aduce distrugere în general, dar distrugere a unor lucruri care se întâmplă în relația noastră, ori din cauza faptului că poate în ultima perioadă sau dintotdeauna eu nu am fost o persoană foarte, foarte,
hai să spun așa, uh, am fost o persoană care am știut să trăiesc detașat de celălalt, da? O persoană, atenție, când vorbim despre persoane critice sau vorbim despre această problemă pe care o avem, să fim extrem de analitici și de critici, da? Poate că s-a răsfrâns asupra relației mele personale cu celălalt, partenerului de viață sau a celor apropiați, da? Faptul că am avut tot timpul nevoie de control. Pluto este o planetă de control, de putere personală, după cum am zis. Dacă în ultimul an ai devenit tu mai rebel, ai devenit tu mai critic, ai devenit tu mai detașat, ai devenit tu mai, nu știu, mai distanțat de celălalt, încearcă să observi acest aspect. Nu încerca să... Pluto înseamnă control pe negativ, da? Pluto înseamnă, pe negativ înseamnă control, obsesie, poate ai avut obsesii în legătură cu celălalt sau cu ceilalți apropiați. Poate ai manipulat într-un fel sau altul. Poate că ai distrus anumite relații din viața ta. Atenție! Când vorbim despre relații, nu neapărat doar cu partenerul de viață, relații apropiate, asocierii sau, nu știu, societății, numește cum vrei tu. Încearcă să observi ce și dacă s-a distrus ceva în viața ta, atât din punct de vedere al parteneriatelor, cât și din punct de vedere al prieteniilor, și vezi în ce fel te-a alimentat, dacă a fost pe pozitiv sau pe negativ, în ceea ce te privește la nivel de autostimă. Da. Nu știu ce să spun mai mult de atât. Vorba despre de energie foarte profunde în ceea ce vă privește, care trebuie văzute la nivel foarte personal, nu de mine, ci de tine. Tu trebuie să vezi la nivel foarte personal pe ce se pune lumina în ceea ce te privește. Pentru că e vorba despre relații. Relația cu tine însuți, relația cu ceilalți și relația cu grupuri de persoane. Poate că aici n-ar strica să inovezi un pic din punct de vedere al, nu știu, uite, rețelele de socializare, dar în care să înveți lucruri noi, în care să înveți, nu știu, să fii mai vizionar, mai deschis să înveți lucruri care să te inspire, care să te ajute ca pe viitor tu să reușești să te ajuți să ai o autostimă cu adevărat echilibrată, nu rigidă, da? Cam asta este, dragii mei, ceea ce pot să spun la voi. Da, nu mai am altceva. Vă pup!